În rețeaua de instituții de educație timpurie a crescut numărul de grădinițe cu 25 de unități, dar a scăzut numărul de creșe grădinițe cu 21 de unități în anul 2020 față de 2019, informează Biroul Național de Statistică. Potrivit BNS, în același timp, numărul copiilor înscriși în instituțiile de educație timpurie din țară a scăzut cu 10,4% în această perioadă. În mediul rural, numărul acestora s-a diminuat cu 11,6%, iar în mediul urban cu 9%. Pe de altă parte, a crescut cu 4,7% numărul de copii înscriși în instituțiile private. În condițiile date, trebuie de precizat că una dintre principalele cauze care au dus la scăderea numărului micuților înscriși la grădinițele din țară este faptul că numărul copiilor care se nasc în Moldova este într-o continuă descreștere, o tendință ce se atestă deja de mai bine de 3 decenii, potrivit datelor Biroului Național de Statistică. Yeah.